Angie, spune-mi, nu e așa ușor, Vio? Bine, da. În afară de faptul că știu că există o problemă în căpușorul tău, informația trebuie să coboare spre limbă, apoi limba nu face că te așteaptă. Bine, spune-mi, hai, dar să nu te superi, da? Să mă supăr pe tine? Da, Vio, da? Tu ești o prefăcută fără pereche, asta ești. Poftim? Sufletul vieții mele, să știi că asta e o chestiune între adulți, da? Așa că te rog să... Ce se întâmplă să faci un fel de problemă? Vio, mai bine cobor să mănânci și vorbim noi apoi liniștite. Se pare că doamna are să-mi spună ceva. Dar și eu am să spun ceva. Ce? Atunci când te enervezi, îți apare exact aici un rid. Violeta. Te-am demascat, impostoare. Deci m-ați demascat. Pleci din casa ta imediat, sau în poliția. Și ce o să le spuneți? Că o să le spun că nimeni de la agenție nu știe cine ești. De la agenție? Despre ce agenție e vorba? Fii serioasă! Nu pot să cred că stau după tine când prietenele mele mă așteaptă la sală. Te rog să pleci chiar acum din casa asta. Paza, gărzile de cop, veniți repede, vă rog. Luați-o de aici pe femeiușca, că dacă se opune, o dați afară cu orice preț. Mulțumesc, mai repede, vă rog. Unde ești? Tu? Ce faci?